Salutare, eu sunt Andrei și astăzi facem un episod de Build Battle. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un like și dacă apreciați munca depusă, nu uitați de subscribe. Și acum trecem la video. Ne jucăm Build Battle. Așa? Hai să mergem. Că datele trecute, deci când mă mai jucat Build Battle, am un bug din nu mi-arăta nimic în inventory. Nu mi-arăta niciun bloc. Și un bug uriaș, nu știu, cred că s-a rezolvat, sperăm. Să mă joc și o Build Battle să vedem ce temă avem. Și să vedem dacă mă descurc, deci nu. În sfârșit începem. Sper să vă placă acest episod. Nu știu. Sper să vă placă și cât de pun și eu încă. În sfârșit, tema este o rățușcă. Avem nevoie de... Da, orange. Hai să fac ciocul. Unde s-au ea? Slaburi de acacia, uite-le. Niște butoane pentru ochi. Sperăm să iese ca o rățușcă, nu știu. Nici eu nu prea ce. Să vedem. Și cam atâta. Și blocuri albe pentru... Iau niște blocuri de quartz. Da. Hai. Facem rățușcă. Mac. O să-mi ia foarte... Stai, ce fac eu? În primul rând, să mai punem aici, să facem o codiță. Stai! Da, creativ așa. Facem codița, rățuștii. Sperăm să fie codiță ceea ce, nu știu, e improbabil sau cea gen. Așa. Aceasta este codița rățuștii. Acum, nu prea arată rățușcă, dar... Hai să... Știi cum să arate ca o rățușcă? Stai, nu așa. Și că are picioare de ou. What is this? De ce mi-arată... What is this? De ce îmi bagă două? This is ciudat răuditor. La rățușcă. Îi pun așa, na. Că am un bug, în fine. Și un bug. Mă descurc și două blocuri. Așa, era și mai frumos dacă erau slaburi. Dar trebuia să mă descurc așa. Acum. Hai să-i punem așa. Și facem fățuca. Stai, nu-i facem fața așa. De fapt așa am zis bine. Sperăm să fie foarte frumos pentru că... dăm-ne de pe 3 pe 3. Bine, 2 pe 2. Așa, să facem și căpușorul. Îi facem o... Nu-i facem oț pentru că arată și că e extraterestru. Așa, îi acoperim acum totul. Sperăm să iese, arată pentru... Așa. Îi facem ochiușori acum. Ce drept seamănă puțin ca o rață, mai bine. După mine seamănă om. Nu prea ceva. Și mai punem, facem gurița. Îi facem ciocul. Hai să facem și la codiță ceva gen portocaliu. Nu prea arăta. Să o ridicăm. Așa! Nu e frumoasă. Ce mai lipsește din tema aceasta? Nu prea mă pricep, dar sper să fie frumoasă. Mi-mi place. Am rățușca.
brața. Sper că e frumos. La mine, după ce lipsește, nu prea nimica. Mică mi se sigur de cioc și de picioare. Dar se puteau și mai buni, nu știu. Da, mă descurc și așa. Să vedem și ceilalți spre ce au făcut. Eu cam am făcut acest desen. Acest construcții. Sper să fie cât mai frumoasă. Cu putință. Era două feze, mă rog. Pot să-i fac, pot să-i măresc chiar și corpul. Hai să vedem mânuțile. Nu. Hai să fac repede mâinile. Aripile. Acum i-am făcut și mâinile. Frumos. După mine e ceva inspirație. Am făcut și mâinile. Deci că aici seamănă cu niște scaune. Nu prea am făcut mai inspirat aripile, dar mă rog. Hai să vedem. Ia zi ce în față. Ok, îi dau. Asta e rață, pe bunii. Asta e sabie. Frumușică, îi dau un ochi. Pentru curajare. Îi dau un ochi. Aia era sabie. Oh my god. Good. Și dai pup că e frumoasă rău de tot. Îți dați pup. De ce faci TNT-urile alea? Nu înțeleg. Pup, nu prea arată frumos. Nu prea arată frumos aceasta. Prea ceva divin. Ia, ce dacă e asta? Stai, leac, nu văd. Uite un ochi, totuși. Din încurajare. Ok, totuși. Ia zi, ceilalți ce dau. Pot să pariez cu sutii de pup, dau ăștia. Deci. Oh, good, mersi. Oh. Hai să-i dau un ochi, totuși. Îi dau un ochi pentru curajare. Îi zic foarte mult din curajare. Din curajare. Așa. Ok. Totuși că... Ia să vedem asta. Ce-i asta? Pup. Nu prea arată rață, uite ce are pe aia. Ia. E ok. Nu-i dau un good, de fapt, pentru că e mai frumoasă și perfect, nu vedeți? Ochișori. Oh! Bă, da, i-am dat eu un good pentru asta. Perfect, bravo lui. Uite, a făcut aripile exact camerei. Bine, a fost frumos. Sper că v-a plăcut acest video, acest bilbetă și dacă vă place, nu uitați să dați un like. La revedere! Pa, pa!